Propune. Implementează ordine de zi acum, ordine de zi. Doamnelor și domnilor consilieri, dați-mi voie să vă prezint dispoziția numărul 73 din 22.05.2019, ce privind convocarea ședinței ordinare a Consiliului Local al Comunei Bârsănești, județul Bacău, în data de 30 mai 2019. Proiectul ordinii de zi este următor. Punctul 9, numărul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea costurilor anuale pentru finanțarea serviciilor sociale destinate protecției și promovării drepturilor copilului și ale persoanei aduse în handicap, precum și contribuția Consiliului Local Bârsănești la finanțarea acestor servicii pentru anul 2019. Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii contractului de asociere între Comuna Bârsănești de Bacău și Asociația Sportivă Bârsănești. Punctul numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale la patrimoniul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, adică. Punctul numărul 4. Completarea și depunerea declarațiilor de avere și de interese ale primarului, viceprimarului și consilierilor locali. Punctul numărul 5. Diverse. 6. Alegerea președintelui de ședință pe următoarele 3 luni. Mulțumesc. Spuneți la vot. Să spunem la vot. Cine este pentru? Proiect de hotărâre pentru aprobarea contribuției Consiliului Local la finanțarea serviciilor sociale destinate protecției și promovării drepturilor copilului și a persoanei adulte cu handicap pentru 2019. Primarul Comunei Bârsănești propune. Se aprobă costul anual pentru întreținerea copilului tânărului cu handicap cu măsura de protecție socială în servicii de tip rezidențial, după cum urmează. Servicii de protecție socială pentru copil tânăr cu dezabilități. Casa Alexandra Onești, rețea de case de tip familiar, cost mediu anual 67.984 de lei. Cost mediu lunar 5.665 de lei. Servicii de protecție socială pentru copil tânăr aflat în dificultate. Centru rezidențial Pro Familia Bacău, cost mediu anual 56.768 de lei beneficiar, cost mediu lunar 4.731 de lei lunar. Articolul 2. Se aprobă costul anual pentru întreținerea persoanei adulte cu handicap pentru măsura de protecție și în servicii de tip rezidențial. Servicii de protecție socială de tip rezidențial în centre de recuperare pentru reabilitare și neuropsiatrică. Centrul de recuperare și reabilitare neuropsiatrică Gărmănești, cost mediu anual 68.687 de lei. Cost mediu lunar 5.724 de lei. Servicii pentru protecție socială de tip rezidențial în centre de recuperare și reabilitare pentru persoane cu handicap. Centrul de recuperare și reabilitare a persoanei cu dezabilități Târgu Ocna. Cost mediu anual 87.301 lei. Cost mediu lunar 7.276 de lei. Centrul de recuperare și reabilitare a persoanelor cu handicap Ureni. Cost mediu anual 61.911 lei. Cost mediu lunar 5.159 de lei. Articolul 3. Contribuția Consiliului Local al Comunei Bârsănești de Bacău la susținerea persoanelor cu handicap, instituționalizate în care au domiciliu pe raza OAT Bârsănești și va fi în procent de 35% din sumele aprobate mai sus. În acest sens, urmează a se încheia actul adițional la Centrul de Asociere cu județul Bacău și de Direcția Generală de Asistență Specială și Protecția Copilului Bacău. Articolul 4. Sumele ce constituie contribuția colectivității locale au OAT Bârsănești pentru întreținerea persoanei cu handicap se vor vira în funcție de numărul de persoane până la data de 25 ale fiecărei luni pentru luna anterioară în contul de venituri RO 98
06-06-12-14 la județul Bacău, cod de identificare fiscală 50-57-580. Articolul 5. Compartimentul de asistență socială și compartimentul financiar contabilitate, în cadrul aparatului de specialitate a primarului, vor urmări ducerea îndeplinirii a prevederilor prezente în hotărâri. Articolul 6. Prezenta se va comunica primarul Comunei Vârstănești, Direcție Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului, în cadrul Consiliului Județean Bacău, precum și instituției prefectului de sub Bacău, prin grijă secretarului Comunei. Mulțumesc! Discuții? Să cine este pentru? Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii contractului de asociere între Comuna Vârstănești și Bacău și Asociația Sportivă Vârstănești. Primarul Comunei Vârstănești propune. Articolul 1. Se aprobă încheierea contractului de asociere între Comuna Vârstănești și Bacău și Asociația Sportivă Vârstănești în vederea promovării și dezvoltării activității sportive în Comuna Vârstănești și Bacău, conform anexii ce face parte integrantă în prezenta hotărâre. Articolul 2. Se aprobă alocarea sumei de 10.000 de lei către echipa de fotbal Asociația Sportivă Vârstănești, conform legii numărul 69/2000, privind educația fizică și sportul, cu modificările și completările ulterioare. Articolul 4. Se puternicește primarul Comunei Vârstănești, domnul Gelu Botezatu, să semneze contractul de asociere anexă în prezenta hotărâre. Prevederile prezente hotărâri vor fi aduse la îndeplinire de către autoritatea executivă a Comunei. Secretarul Comunei va comunica prezenta hotărârii Asociației Sportive Vârstănești, primarul Comunei Vârstănești și prefectul județului Bacău și va asigura publicarea acestei prin afișare în condițiile legii. Cine este reprezentantul asociației? Domnul Mazieru. Tot iar în curte. Am observat că proiectul de hotărâre. Am observat că proiectul de hotărâre sunt trecut și 60.000 de lei. Nu era cazul să facă două proiecte separate? Păi nu. Dar au fost aprobat. Asta e proiect privind aprobarea încheierii contractului de asociere. Și mă gândesc, nu era să fie separat. Păi dar a fost aprobat. A fost aprobat de 10.000 de lei. Dar așa e special. Sau amintirii ei sunt acolo. Dar lăsați-o să spună cine a venit. Eu n-am înțeles și nu știu ce să scriu. Nu era bine să cer. Deci ăsta e un proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii contractului de asociere între contribuabile și ăla. Pentru finanțare nu trebuia proiect separat? Păi da, doamne, dar ăsta are grijă și așa e mi-a ținut în noiembrie asociere. Da, nu, doar întrebarea. Nu am zis că nu. Deci finanțarea a fost aprobată în proiectul de hotărâre. De hotărâre este făcută referire că noi am aprobat prin bugetul local această sumă. Știu, știu că e aprobat. Contractul. Deci, practic, oricum suma trebuie virată, dar ca să putem vira, trebuie acest contract. Și contractul este pentru a putea vira suma. Da. Suma asta, deci, noi am aprobat bugetul local și acolo am prevăzut 10.000 de lei. Înțelegeți? Și acum este automat, va trece, că e clar. Domnul Bănaru? Da. Așa cum ați citit și în material, este activitatea tineretului în Comuna Vârstănești. Și după informațiile care le am, prea puțin mai sunt în Comuna Vârstănești în echipa asta. Deci, haideți să condiționăm și noi. Dar este condiționat. Au fost lăsați băieții din Comuna Vârstănești. Secundă, au fost lăsați. Vorbesc eu acum, nu mai vorbim. Au fost lăsați băieții din Comuna Vârstănești în afară și s-au dus alții de prin Comunești, din Târgoviște, tot nu știu. Este echipa Comunei Vârstănești și vin din banii Comunei Vârstănești pentru tineretul de la noi. Iar când terenul va fi apt de joc, aprobat de Bacău, trebuie să verificăm, nu se lăsăm după ei, că acolo se duce și spune, știu eu cum se facă, și eu am făcut, am jucat tot așa, se duce și spune că nu e apt terenul și chemăm noi când e terenul gata, avem cei de la asociație să omologheze terenul. Nu ei. Că terenul gata este a primării, a consiliului local și noi suntem obligați să îi chemăm pe cei de la Asociația Județeană de Fotbal Bacău, să vină să omologheze terenul. În momentul când va fi da. Și atunci să se mute acasă. Pentru că noi dăm bani pentru unul aici. Nu mai permis să fac și o remarcă, dacă se poate, că reprezint și Comisia Juridică și trebuie să nu există un punct de vedere. Problema este felul următor. Deci atâta timp cât Asociația Sportivă este înregistrată pe raza comune, ei pot să angajeze orice jucător, din câte știu conform legii sportului, da?
Deci poate juca oricine. Dacă noi nu putem să le punem la dispoziție terenul care trebuia făcut, sau mă rog, care este în proiect de execuție, este în proiect. Trebuie să acceptăm să joace unde poate și ei. Și oameni, până la totuși. Da, deci... acum, că pe cine își aduc ei în echipă, asta nu ne privește mai mult sau mai puțin pe noi. Bine, era, am văzut și eu acolo în documente că scrie o condiție este să avem 4 jucători din comună. O condiție văzut, prevăzut în contract. Dacă această condiție se îndeplinește, din punct de vedere legal, este corect contract. Eu vreau să scot în replică aici, pentru că au fost băieți din comună care m-au solicitat, știi că m-am ocupat cu fotbal și m-au rugat. Am fost dați la o parte, noi și au fost aduși alții din alte localități. Dați-mi voi, mă întrebați, dacă se poate, deci dumneavoastră reprezentați Comisia Sport și Educație și așa mai departe. Dacă aveți niște informații, aduceți-le și trebuie să le discutăm. Da, cum să nu? Deci puneți să le punem pe masă să le discutăm, așa că ce informații sau ce lucruri la urechi. Nu doar să-și la care acolo să-și bate mi-l adătești. Da, eu nu, Doamne ferește, nu contrazic, dar dacă există ceva concret, nu există masă. Dacă îmi doresc să intervin și eu, domnul Planar are dreptate, ce are? Că a fost înlăturat de la noi. Dacă nu muncește și nu stând de echipă, îl bagă pe el mai bun. Nu poți să-l bagi pe ăla care nu trage ca să piardă meciul. Trebuie să joci, da. Deci, nu... Să-ți amintesc când s-a promovat, s-a promovat cu jucătorii cu unor zile. Da, dar ce ligă? Dar ce ligă? Acum suntem în altă ligă. Nu. Deci, e aceeași valoare. La ce este ceea ce astăzi? E aceeași valoare. Domnule, de mult în momentul în care echipa este a primului Bursănești. Domnul Gătanu, echipa este a Bursănești. Chiar dacă este jucători din afară, că și Steaua are jucători din afară. Dar echipa Steaua. Deci, comparam să facem copii ca să fie juniori, ca să îi prospătăm, să joace... Păi dacă tu stă la dai afară, cu la dai afară, cu la dai afară, deci, nu mai vine niciunul. Deci, dar revin... Așa și aduc alții din altă parte, nu ne bagă nimeni. Revin și eu la acel punct care am spus-o. Dom'le, dacă sunt îndeplinite condițiile contractuale, și mai vin și cu a doua precizare, cine suntem noi să intervenim în organizarea ASE Bursănești? Ce competențe avem noi? Avem vreo competență? Nu. Asta e să organizeze ei, că de asta au președinte, au vicepreședinte și mai departe. Ei trebuie să îndeplinească condițiile stabilite pe care noi azi votăm acel contract, dacă nu îl îndeplinește, se reziliază contractul, așa cum scrie acolo. Deci, asta e partea juridică. În rest, nu ne interesează ce face ei. Patru jucători. Așa scrie, asta e condiția. De plătit, domnul Plătăna, nu știi mai bine, arbitri, cel pe el. Dacă putem să-i ajutăm să... Varul ăsta, curățatul, poate îmi pun unul de la ajutorul social, să ocupe numai de treaba asta. Deci unul de la ajutor special, păi două meciuri are pe la mine, unul de la ajutor special, ăla să tundă terenul, să-l tragă de el, să știi ce are de făcut. Numai lucrul ăsta să facă. Amestecând competențele. Doamne, amestecând competențele. Nu v-am mai spus acum. Organizarea o face ASE Bursănești. Terenul, tunsul, tot aparține, vine în sarcina primăriei cu persoanele care se primesc venitul minim garantat. Aia nu-i, nu avem noi treabă, domnule Gosea. Dar deocamdată nu discutăm de teren, că nu mai durează. Putem discuta acum de teren. Dacă îmi permiteți, v-ați legit și contrazic, domnul Bănar are o dată asta. Am jucat și eu fotbal și n-aveam sponsor, nu ne-a ajutat absolut nimic. Și tot așa, răbdare, răbitraj, observator, cartonaj și tot. Noi asigurăm terenul, noi plăteam observatorul, noi plăteam legitimații tot. Eu nu contrazic. Dar ăștia care s-a dus acum, fac și eu cum o zis o lăsa, pe ăștia din comună. Și sunt băieți buni, i-am văzut, că sunt băieți buni care știu fotbal. Vine aia de la Onești, pe aia e doar la vască, au și prelă, înțelegi? Și o joacă, ori nu joacă, eu ce zic? Bă, plec și eu cu 20 de lei, 50 de lei, da? Șoferi și mic și alea. Eu nu îmi dădea nimic. Eu dacă n-aveam, dacă dădeam un gol, aveam prin Dumnezeu și ieși în față chiar bunul, care zicea că Colin, când ai un gol, ai iubit. Atâta, serios. Deci, nu, ai cuvântul meu, Vasile. Asta-i sponsorul care, domnul colegii. Nu, dar vreau să-ți spun, ăștia care s-a dus din afară, așa, nu joacă. Și poate-s bun fotbaliști.
Dar e nimic, hai să faci ca o minuță. Hai, am jucat. Se practică o denumire, măcela. Nu știu, măcela, măcela, dar... Bă, dacă e deja înapoi. Doamne, dar în 31-12-2019 se termină contractul ăsta. Și nu sunt de nici condiții, asta e. Da, da. Deci, de ce? Nu sunt băieți, până la mea erau titulari, erau vreo 6 ieși, era de lucrar la Caracol. Mai era să dorea, acum știi și tu când n-ai putea promova. O promova cu Orieșu? Deci, pe ce vorbim? Eu nu sunt contra, dar vreau să ăsta să fii, dacă îți devotați, echipii, să mi poate cu 5, în SV Bârsănești, pe SV Bârsănești. Noi ne întâlneam duminica. Nu făceam antrenamente, nu făceam nimic. Pentru rezultate nu sunt. Păi nu sunt. Au organizare, au președinte, au tot. Trebuie să îndeplinească contractul. Am înțeles că sponsorii care îi mai sponsorizează, ei nu vor să vină în comun. Că se omologa și terul la altă, ce spune? Dacă se dădea interes. Dar ei nu au vrut să fie la lege. Deci în momentul când o să ajungem, când putem sponsoriza și eu, la 100% din cheltuieli, atunci acum avem dreptul să ne cerem și noi un punct de vedere. Ce? Este da, asta întâlnit. Da, și deci, nu pe care am stabilit și condițiile. Da. Acum nu putem să retractăm. Aici nu, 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 pe viitor. Ești pe viitor. Nu totul stabilit. Să duci perioada contractului, nu avem voie să mai urmă. Nu mă referim la contractul de-a noastră. Mă referim pe viitor. Da. Că și acum, da, până acum erau discuții cât de ce nu dăm, acum am dat 10.000 de lei, acum e să discuți cu cei ăștia, da. Nu-i chestia de fapt. Domnii au cerut să fie jucători din comun. Aia, da, asta cum am spus domnul, doar dacă sunt informații și nu vrea astea, atunci ați poate trebuie să spunem la tribunii ce spune Bocincea, cu de la tine, la Brădești. Că nu. Păi da, eu cred că și promovarea sportivului se face niște competențe și ești niște performanții, mă gândesc, și au fotbaliști, dacă tu... Păi dacă el face... Aș fi foarte de acord cu tine. Pentru că eu am trecut prin fazele astea și sunt foarte de acord dacă echipa ASE Bârsănești ar fi în primele 3-4 locuri. Dacă au dus băieți buni pentru acolo. Dar ei sunt la coadă. La coadă stai și cu băieții tăi. Altundeva n-ar nu se mai deprogradeze. Deci e o singură ligă. Dar e de valoare la care au fost ei. Au promovat, dar au promovat cu toții tot acolo. Iar ca informații, ca să știți domnul consilier, mi trebuie să spun și dumneavoastră, că eu am mai avut o discuție cu sport, tot când tot m-au înjurat pe Facebook și cu terenul de la Brătești, ca să lămurim și cu asta. Am sunat la AJP Bacău, dar nu acum, cred că e chestie de vreo jumătate de an mai înainte. Și au spus clar, terenul de la Brătești nu poate fi omologat. Pe de o parte, că la poarta dinspre școală, de acolo, dinspre clădirea școlii, este balansul pe jos și nu este cu gazon, așa cum prevede asta. O a doua cauză care nu se poate, trebuie un gard despărțitor între teren și suporter, să spunem, sau între tribune, pentru că se pare că un fost jucător a intrat pe teren și a dat în arbitru. Și a fost și din cauza asta s-a ajuns la această situație. Asta e de stadion animal. Serios? Deci deci un gard, doamna Sfântă, un gard împrejmuitor al terenului față de tribună sau public. Cam așa, cum credeți că... Un gard separator între față de teren. Între public și teren. A doua condiție era că la poarta, la o poartă, la una dintre porți a terenului de sport, există balastru și nu gazon. Și fiind pericol de accidentare. Am vorbit cu domnul Aricon, că nu trebuie, cred că și mi-a trebuit. Am vorbit chiar cu dumneavoastră, că e președintele AJP. Dar asta ca să lămurim terenul cu Brătești. De ce nu-i omologat? Și ies. Dar domnul, eu și-am trecut și să vezi, da? Mai departe. Dar aprobăm contractul sau la aprobăm? Să spunem la vot. Cine este pentru? N-am văzut nimeni de vot, nu? Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației la Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Bacău pentru anul 2019. Primarul Comunei Bârsănești propune articolul 1. Se aprobă cotizația anuală la patrimoniul de Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Bacău cu sumă de 1.000 de lei. Articolul 2. Se mandatează domnul botezatul Pierlu, având calitate reprezentant al Unității Administrative Teritoriale, în adunare generală a Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, să voteze în conformitate cu prevederile articolului 1 din prezenta hotărârii. Articolul 3. Prezenta hotărârii va fi comunicată persoanei nominalizate la articolul 2, Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Bacău,
prefectul județului Bacău și va fi adusă la conștiință publică în condițiile legii. Discuții? Putem să spunem la loc. Cine este pe alegerea președintelui de ședință pentru următoarele trei luni. Păi, dar cine e mult ăsta? Care a fost ministrul? Nu, nu, nu. Acum 7 ani. Da. Al cu pe Nanga, pe Liru și Nanga. Diverse. De la întrebarea cuvântului. O dată pe două. Dacă se are în volum. Nu are. Deci săptămâna care vine, se vede. Eu am deschis un pic capacolul, este un amalgam. Amestec, ce se poate? Așa face, dacă nu știu cum se deschide. Deci acolo vine dată pe luna, da? Da. Așa? S-au aprobat pe luna serie. Când pot intra în potenția lor, când vine... Am vorbit cu maica, trebuie să spunem următoarea. Trebuie să spunem următoarea de iulie, da? Da. Pe bine, da, nu știu să poate să-i folosească, îi mai trebuie la... Da. Domnul viceprimar și domnul primar, trebuie urgentat cu terenul de sport, că a văzut că am pierdut multe voturi din palma asta. Noi tot am trebuit, că ai face mai bine, hai că am... ca să termină terenul, dar nu se vede de acolo la noi în localitate. Să face ai noștri, așa cum zice și domnul Bănară, că dacă sunt la noi aici, au interesul mult mai mult ca să joace. Ia casă. Ara să ne puterea, nu s-a tărăgănat. Sunt niște pași. Da, niște pași, niște pași, niște pași, nu înțeles pe noi, dar trebuie să urgetăm, să bate mai mult la ușa care trebuie bătut. Banii sunt toți raftele exacte. Peste 30 de zile. Deci orice aveți, vă 30 de zile. Și iar e pas, 30 de zile, ați scos. Și pe mine de zile, așa e poveste. Abia am reușit, gata, am terminat. Sper, am depus la pentru autorizații, sper săptămâna la altul de autorizații, poate intre în consulție și nu ne-am contrizat la PNDD. Asta sunt proceduri. Nu suntem mai bine. Mi-am pierdut startul și o leau. Nu știu, nu știu, nu știu. Doi muncim și alții se știu, cam așa e zis treaba, știi? Da. Și cu lucrătorii la... Pare că da. De pe drumul Caracalului. Acum am venit la ședință, stăteau cel puțin domnul Navasu, îi ține de vorbă pe toți trei. Erau pe la Boinea, nu fac nimic. Noi o să vină septembrie și drumul ăla nu se termină. Lumea este foarte sumară. Nu e în momentul în care se apropie, mai avem două. Dar nu, nu, nu. Păi, dar de-aia am pierdut tot timpul. Noi pentru că așteptăm să treacă, să vină ultima zi și atunci ce măsuri mai luăm? Nu știu. Eu zic că eu dacă îi spunesc pe ei, am spus, domnule, suntem în parte, în grad. Deci trebuie luate măsurile din timp. Eu zic de zi am sunat tot pe patroana de acolo. Oamenii nu s-a creat. I-am spus lui Bișan, zicea acasă, spune-i că i-am filmat. Mi-e vezi azi. Și dar de ce nu e filmat? Uite că nu mă și grăbeam să ajung. Tu transmite-le că sunt filmat. Da. Și ieri am sunat, o să nu plec să gândi zi. Doamne, veniți și stați acolo. Și eu am venit în control, nu i-am văzut, așa ce-am văzut. Ați văzut, da, că sunt în bagi de nazră. Dar dumneavoastră, ca și conducerea Consiliului a Primării, ați văzut că sunt rezultate la ceea ce fac ei? S-au terminat ploile, trebuia să fie cel puțin 30% asfaltul turnat și deja suntem mâine, poimine, în luna iunie. Mariana, repet o dată. Bun, am terminat. Deci, că sunt în grafic și sunt adrează până la... Nu, mă repet încă o dată, nu așteptăm să apropie finalul graficului ca să putem să facem, trebuie toate măsurile din timp. Rezultatul, de copertea asta acum ai bun, dar vine cu mașina de turnat. Începul la întâlnire. Ca să aibă ce să facă, să stea două zile și termină. Dar de care tot de asta acasă aveam și eu de clase diverse, ca să închem subiectul ăsta. Am discutat și eu în numărul la domnul primar, am discutat și eu cu doamna Anastasiu. Da.
este foarte nemulțumită cu deranjantul telefon, că ea face de calitate, numai calitate. Și am spus, doamnă, noi consilierii din Sătul Caraclou vom fi în comisia de recepție. Dacă lucrarea nu corespunde, nu semnăm. Dar nu răspundem pentru toate lucrările astea, nu o facem când numai noi suntem răspunzători pentru asta. Deci în comisia de recepții sunteți la invitați. Deci nu, comisia de recepție se compune din specialiști, de la domnul județeni, de la domnul naționale, de la ISC, ăștia specialiști. Deci consilierii sunt invitați. Ei nu, invitați. Deci ăia stabilesc dacă corespunde sau nu corespunde. Domnule consilier, pentru că eu vreau să plec și o să am un singur punct de spus, dacă îmi dați voi, doamna președinte. Deci, ce vreau să spun, domnul primar, dumneavoastră ar trebui să facem o echipă, să verificăm toată comuna Bursărești, cine deține pe terenul public un obiect, să plătească taxe la primul. Deci, nu trebuie să dețină un obiect pe terenul primăriei și să nu plătească. Dar am votat, domn Georgescu, că nu permitem niciun utilaj, nimic pe domeniul public. Așa am votat mai devreme. Prin ianuarie sau februarie. Acum ce facem? Plătim de cere taxe? Păi stai un pic, eu nu mă refer la asta, eu mă refer la o construcție, la un barat. Ce? Păi da, la construcție? Păi da, atunci s-a discutat și problema asta, într-o altă ședință. Adică se parchează mașina o noapte, se plătească la primărie, nu cred. Păi nu, dar există legislație. Deci autovehiculele de tonaj mare nu se pot parca pe raza localităților. Ele se parchează în locuri speciale. Eu nu mă refer la asta, domnule. Ce la ce? Eu m-am referit la bunurile care ocupă domeniul privat. Ce mai zis asta, concret? Să plătească asta concret. Verificăm toată comuna, să vedem cine are. La ce vă referiți? La gardă, la gardă, la construcții. La ce îngăjui vrea să zic domnul de construcții? Construcții sau altceva? Și acum dacă îmi dați voi să mă retrag. Da, eu am în discuție două puncte. Bine, unul mai... Da, bine, le punem pe amândouă în discuție. Eu am mai adus o dată chestiunea asta, am vorbit aici în Consiliu, cu gardul de la școala Brătești. Pe terenul de sport de la Brătești, după o anumită oră, nu știu, aproape că se practică tot felul de acte ilegale, să zicem așa. Am cerut în enumerate, nu fac precizări cine, cum și așa mai departe de asta, dar eu am zis de fiecare dată în ședința Consiliului Local. La noi la Brătești nu se vrea deloc să se împrejmuiască acea școală, acel teren, nu se vrea deloc. Am cerut-o din orice de nenumărate rânduri. Toate școlile din comuna Bursănești sunt împrejmuite, la noi nu. Să spar sticle peste tot, să consumă băuturi, intră care cum vrea, iese care cum vrea, mă rog, își face acces oricine vrea pe acolo. Că tot vorbeam acum de domeniul public, cum spunea și domnul Georgescu, da? Nu știu, eu tot am spus, se va finaliza vreodată și la noi obiectivul ăla de cultură, să-l îngrădiți, să avem și noi o școală îngrădită. Am cerut-o de când am venit în mandatul ăsta. Eu după mine zic să terminăm cu ceam, nu să vă termină să le finalizăm. Să terminăm să vedem exact ce bani cheltuim până începem lucrurile de aici. Că știți că este partea de populată. Dacă mai rămân bani în fondul de urmen, în condițiile astea nu nicio problemă. În condițiile astea niciodată nu o să se... Bani? Eu cred că da. Ba da, eu cred că da. Deci ca să știți cum la ora actuală sunt angajați din 28.000 de euro, sunt angajați 22. Deci ar mai fi 6 miliarde. Dacă nu mai apare și nu știți cum au dat ăștia legile ceva, aia putem lua din ei să facem ce vreau la tăi. Este foarte necesar acest avansul. S-au ajuns acum, mai nou, acum au și au furat scândurile, trebuie să spun direct. Au furat scândurile din gardă, acum ar fi pus. Oricum, acolo trebuie să ne gândim la o variantă de gard mai cam la cetate, așa ca să zis. Dă foarte urât pentru sat, dă foarte urât, să știți că când vine un vizitator sau orice trecător pe acolo și când vede, să vă dați seama că ne face o imagine foarte urâtă. Nu, eu nu pot, eu nu tind să cred că cineva este împotriva satului Brătești sau ca cineva de pe aici, prin alți consilieri care nu sunt din Brătești. Dar totuși trebuie avut în vedere și acel obiectiv, da? Este în administrarea noastră și trebuie avut în vedere și Noi zicem că într-o jumătate, două, vedem exact dacă mai
ajunge, că până la urmă o să vedeți că și după ora 1 noapte o să facă pe acolo grătare, mici, bere, distracții, o să fie de toate acolo dacă nu faci nimic. Vă spun sincer. Vă spun sincer că așa e acolo. Sincer vă spun. Așa, asta e una din probleme. A doua problemă care vreau să o ridic și de mult uitată, înfrățirea Comunei Bârsănești cu o localitate din Republica Moldova. S-a discutat, dar nu s-a făcut niciun pas. Mi-am permis și am făcut eu un prim pas, așa, micuț, dar l-am făcut. Am o legătură cu niște autorități din Republica Moldova, adică mai concret cu primarul Comunei Clinaia, se cheamă, că a venit domnul Rusanovski, parcă rețin cu chemat. Am o legătură cu un domn primar de acolo și el și-a exprimat opinia foarte deschis că ar dori să se înfrățească. Eu fac acest pas nu doar pentru a se schimba imaginea noastră ca și comună. Că cârcotașii care am de-a lungul timpului, mă aștept să zic orice, că deja m-am obișnuit. Dar eu zic că ar fi un lucru bun și pentru imaginea comunei noastre, că suntem cam necunoscuți, cam Clinaia. Domnul primar îl cheamă Ion Ceban. Așa îl cheamă pe domnul primar. Am discutat cu dumnealui și au exprimat. Ban? Ceban? Ceban. Ion. Credeam că Ion ce e... Nu, Ion Ceban, cum s-aude. Credeam că e inițial. Au la Curci, de exemplu, în locul comuna Curci, primarul cheamă Ion Curci. Da. Am avut și altă discuție, dacă vreți să promovăm un partener. Știu că acum ne aflăm așa într-o situație mai așa socială și politică și ăsta, dar cred că pentru imaginea comunei nu ar strica să avem și noi. Din câte cunosc, nu suntem înfrățiți cu nicio localitate, din câte cunosc, nu? Ne schimbăm imaginea și noi ca instituții. Ca așa cum știți de-a lungul timp, așa cum am pățit-o și cu școala de la Brătești. Cârcotașii înțeleg ce vor și nu au decât să zică ce vrea. Dar noi trebuie să schimbăm și imaginea în comunei pe ansamblu, și pe sate și pe ansamblu. Eu atât am avut de spus. Nu mai am. Am văzut că după lupte seculare s-a făcut cadastru, cred că s-a terminat, nu? Chiar pe capătul satului. Acum sper să nu rămânem cu cadastru făcut și să așteptăm câteva luni cu trecere, știți? Că ar fi ok să facă cât mai repede trecerea, ca așa cum am discutat și cu domnul primar, măcar o proiectare să facem pe drumul respectiv și în speranța că vom prinde ceva, eu știu, PNDL 20 sau care mai fi. Așa e. Nu sunt chiar așa optimist, ca asta. Să reușim să facem măcar satul. Deci eu merg pe ideea satului. Nu nici peste deal, nici peste vale, nici peste nicăierea. Deci strict necesar este satul. Aia 2 km, 700 sau cât sunt. Interiorul satului. Interiorul satului ar fi... Mai urgent. Ar fi ok. Da. După aia o să facem un proiect pentru Fondul Național de Investiții, dar o să facem mai multe drumuri cu dezmembrare. Adică fiecare cu valoarea lui, că dacă ne dă o sumă mai mică, dacă el e valoare mare, nu putem să facem. Așa dezmembrăm de acolo, scoatem proiectul care s-ar încadra în suma respectivă și să o putem lăsa. Porțiuni. Porțiuni, da, porțiuni. Am văzut, cred, cea mai bună variantă e aia. Că de valoare mare e mai greu, de valoare mici, prefer mai greu. Da, și așa cum spunea și colega, în legătură cu acele tomberoane de selecție, cum am răspuns câte multe pe lună, dacă nu reușim să, așa cum am mai spus, atâtea ori să ne îngrădim, să le facem un pic, ar trebui trimis cineva să cosească prin jurul lor, că cel puțin nu vede pe capul, cred că când o să vină, nu o să mai poată să le mai scoată din ea. Da, e că vin să uită ele, dar găsește ceva necăsoară. Da, la anul care folosește un bagă de toate. Cu dușoare de la anule, curios, spurate. Spurate, e ok. Chiar am mai trecut prin doar care este capa de acolo. De curate, de mauri, bariere, care se respectă, cât de cât se respectă. Problema este la Bârsănești, adevărul numai, nu am avut timp să mă uit la toate, la Brătești, măcar acum. La Brătești, nu știu cum spui, ce tablă. Dar ce tablă? Sunt toate mizerii. Da, atât de așa. Domnul. Când are termenul final asfaltul de la Albele, că la oameni atât la toți, faci asfaltul, domnul, când începi să măsurat. Dar acum, cine tot oameni. Nu am. Păi
bă, doamnă, filmați acolo, ori zis, faci sau nu faci? Eu știu că s-a dat 15 miliarde jumătate pentru Caraclău, la albile nu s-o aruncă deocamdată niciun leuț. Dumneavoastră le spuneți. Noi nu știm. Numai dumneavoastră cu fiecare om așa care mă îl prinde. Fac asfalt, fac asfalt. Nu știu că îți fac asfalt. Nu, dar spuneți să vadă toți, domnule. Păi, păi acum spui când nu faci. Dar cine a spus să faci? Tot oameni. Deci, dă doamne să facă, eu vreau să facă, deci când s-o discutat bugetul și s-o împărțăm bugetul la albele, nu s-o vrut și nu s-o dat niciun leu la albele. Și s-o dat la Caraclău, iubirii tot din comună, deci problema e să urmeze, să albele cândva, aia e problema. Dar după cum le-a spus la oamenii, oamenii știu că anul ăsta, se face asfaltul, domnule, nu, se face asfaltul. Din câte știu, nu s-a spus nicăieri. Problema e că dumneavoastră în 8 ani de zile când a fost viceprimar, de ce n-a știut că drumul nu este al vostru? Viceprimarul, în altă puterea primarului, în primul rând, România nu era Uniunea Europeană să aibă parte. Deci cât au fost, nu s-a făcut asfalt nici în Caraclău, nici în Albele, nici în Brăchești. Deci s-a făcut pe drumul județean. De ce s-a descoperit de bea acum că nu-i drumul nostru? Când să facem ceva, trebuie să așteptăm cu noi drumul. Păi dacă ești în inventarul comunic. Păi ce bază? Ați avut un act pe inventarul comunic că l-ați avut? Da. Pe baza inventarului comunic s-au făcut demersurile pe baza inventarului comunic pe scot. Multe demersuri. Ați fost de formă aici. Efectiv de formă. Deci vii acum când încercăm să ne luptăm, spui că s-a asfaltat și drumul nu a fost anul. Spune ca să vadă lumea, că ai fost vice 8 ani de zile și n-ai făcut nimic pentru oameni. Vine acum și v-ați făcut un imper. Că a spus, n-a spus nimeni. Cine a spus că se face drum? Ne zbatem. Că nu e să facem cadavru. A interpretat lumea că a văzut că se măsoară chestia asta, dar nu ne-a promis nimeni. Când au fost dat bani la Caraclău, toți ai votat cu PSD-ul până la cot. Pe ce am votat? Cu ce am votat? Cum da? Dar ce să votez la Albele dacă nici nu măcar e drumul nostru? Ce să votăm la Albele? Ai votat și votat toți banii la care sunt la Albele, nici nu mai l-a dat la Albele. Nu mai l-a dat la Albele. Nu i-am dat, nu i-a dat nimeni. Ce știi tu direct că am fost? Păi fii și tu, dacă ești bun, fii și tu, frugar. Dacă te uiți pe filmare, vezi cum o votați atâta. Fii și tu. Da, dacă ești bun, am obținut atunci. Fii și tu, dacă ești bun de ceva. Păi nu poți să fii acum să ne aduci ceva în cârcă când tu ai fost atâția ani de zile și n-ai făcut nimic pentru albă, absolut nimic pentru albă. Păi s-au făcut școală la albele, s-au făcut dispensarul la albele, s-au făcut și primărie, nu de la primărie, cu fonduri din afară, nu de la primărie. Cu fonduri din afară nu era România în Uniunea Europeană. Înțelegi? Tu înțelegi că nu era România în Uniunea Europeană? Ce fonduri din afară? Deci s-au făcut sedi de primărie, școala reabilitată la Albele, prejbuieri la Albele, dispensar, școala reabilitată la... Dispensarul a făcut cu fonduri la primărie? Nu, că nu fost acolo. Dispensarul este făcut din... Hai, dar ce am spus? Spune exact din ce ai făcut. Nu mai spune că ai dat, nu s-a făcut, n-ai făcut nimic. Nu te mai bate cu unii în piept acum și ne-a acuzat pe noi că am promis. Că tu ai făcut, dar după ziceți, ai avut drept de semnătură și n-ai făcut nimic. Da, mulțumesc. Fii și tu. Deci ne aruncă nouă în cap acum când am promis, n-am promis nimic. Ne zbatem și se vede clar că zbatem fiecare ședință, dar acum, dar să ajungem la... Când să facem ceva, nu putem face cu noi drumul nou. Și tu vii acum să spui că... Nu îți poveni că umbli și o părlica. Nu mă la oameni. Uite, acum asfaltă, eu am spus chestia asta. Adă omul care a spus eu că fac chestia asta. Umbli și o părlica. Adică dacă sunt acuzat, trebuie să răspund, doamne, ce stau așa, să bază lumea, că sunt acuzat pe nedrept, sau suntem acuzat pe nedrept. Da. Se vede ședința, e filmată fiecare ședință, se vede clar și... Deci drumurile, deci demersurile sunt demarate, lucrurile au... Cred că suntem în timpul ultimul. Dar este extrasă de capete, cum ce ar avea de la Dumnezeu? Exact, lucrurile sunt bolite pentru că ce s-a de capete, aici este... De aici un lucru cel care scot în conținul locali ce pământul. E păcare Dumnezeu. Domnul Felix. Mai sunt două săptămâni și copiii vor la vacanță. În timpul zilei foarte mult fotbal, foarte mult ăsta să joacă chiar pe mijlocul drumului. Rugămintea mea este, dar tot am rămas clădirea aia, școala vedii.
să curățăm un pic terenul. Da. Pentru că vine vacanța și, vedeți-mă, au crescut tot felul de bădărică. Da, da, da. Deci, au ceva nu vă știu cum dat. Curățăm măcar terenul ăla. Împinsul ăla cu bolovanii aia, nivelat, până se lămurește situația cu galul și cu clădirea acolo, din măcar să-l curățăm pentru perioada de vară. Da, după părerea mea, eu cred că anul ăsta nu ne putem apuca de clădire acolo. S-a semnat contractul de finanțare, de acum urmează anexa la contractul de finanțare și văd că pașii sunt foarte rari. Deci, de la contractul de finanțare până am primit informația că trebuie semnat anexa aia la contract, a trecut o lună și un mic. Așa, cred că mai durează 2-3 săptămâni o lună până ne cheamă să-l semnăm, să semnăm anexa aia, deci anul ăsta nu cred. Dar dacă dă Dumnezeu și face toate demersurile, de la primăvară ne până atunci îl menținem în sare curată. Eu de asta am și discuții, pentru că s-a dărâmat clădirea, au rămas acolo un haos. Ei, chiar un haos. Nu știu mai joacă cu piesă. Să fii greblând acolo, faci curățenie. De-ai făcut curat, eu nu v-am zis. Da, da. Da, da, da. Domnul Ionica? Eu, ce să zic, tot în legătură cu drumul de la Albli, a fost un efort. Cum a spus și colegul, chiar și direcția silvică o trimis topometriștii, direcția silvică suportă toate cheltuielile, așa cum i-a dat catastrofa. Da. Păi, da, asta este conform legii. Da. În deci, satul Albli mai rămâne două ulițe de gata. Da, două ulițe. Și gata tot satul. Până se reprinzi acum, aș crede ca să luai tot satul, ca să nu mai fie probleme. Nu poți să taci probleme. Da, da, da. Să vedeți ceva numesc. Cadastrarea că facem instituții, noi când vom face cadastrare este altă chestie. Acum ți-o dă instituția acolo, Silvic sau direcția Silvic, când ți-o dă. Ei dau ce am este una, ceea ce avem de făcut noi este alta. Dar noi am făcut, dacă noi putem să primim din drumul ăla cadastrat să-l primim și să facem investiții pe el. Asta e problema. Nu putem să turnăm asfaltul când nu facem poduri. Domn primar, astea o să le stabilim pe parcursul proiectului, da, o să stabilim. Da. Cum auzeam și colegii, deci oricum, deci noi o să avem niște indicatori, o să, deci pentru a face drumul ăla, probabil noi o să avem de urmat niște pași stabiliți de lege. Da. Eu știu că poate unii dorim numai într-un loc, ca așa, ca cum spunea colegul mai întâi. E posibil ca prin lege să ne oblige să facem legături. E posibil, nu știu. Urmăm pașii care sunt prevăzuți de lege. Deocamdată este bine că am ajuns la nivel de, și-l avem cadastrat, cum spuneam și domnul coleg Lazar. După aia, facem toți pași, toate demersuri, să aibă și oamenii aia drum. Facem o proiectare de fie proiectul. Cum trebuie și gata. Tragem speranțe la teme de lei 3, cum spuneam cu toți aici, și poate dă Dumnezeu și să-mi face și lor un drum acolo. La ședința viitoare o să discutăm despre proiectare. Da. Deci, discutăm... PNDL-ul nu mai este. Da. Deci s-a terminat. PNDL 3 nu mai este. Nu, a apărut Fondul Național de Investiții. Deci alt program. Cât se cheamă? O să mă interesează pe noi dreptul de a prinde două proiecte. Nu mă interesează cum se cheamă. Mă interesează să prindem proiect și să facem ceva. Și noi trebuie să pregătim pentru ăla și să vedem exact proiectul. Dacă, când, doar oricum, credeți că noi tot discutăm mai bine, ne aflăm în discuții și asta. Dar să vedeți că vine baza legală, spune, trebuie să faci podul, trebuie să faci aia, trebuie să faci aia. Noi trebuie să mă faci aia. Degeaba ni cramponăm aici și unii și alții. Degeaba. Când avem ce faci, tot după lege trebuie să mergem. Nu putem să că dacă face cineva în afara legii, nu știu cum o să iasă. Dar nu se poate să faci. Se poate, nu se poate. Noi se presupune că făceam proiect, accesam, ne duceam la Consiliul Județean pentru o autorizare și spunea, stai mă, dar tu faci investiții de un care nu-i atât? Avem proiectanți, avem. Păi, nu atât se presupune. Da, tu, cu domnul proiectant. Și nu ne-am oprit? Acum, da, văd și o situație tensionată la nivel politic, văd și că e o situație tensionată. Noi nu avem treabă la nivel de guvern, e problema lor. Noi, la nivel local, oricum, ca să se schimbe, ca să înțeleagă și cetățeanul, poate și unii înțeleg una și alta. Deci, ca să poată schimba Consiliul Local, vă rog, pune standard, nu e niciun secret, se poate schimba Consiliul Local prin referendum sau când este dizolvat în anumite condiții. Nu, se dizolvă și în alte condiții când nu mai sunt membri, când nu mai sunt consilieri locali. Dar ăsta se face. Dar ca să înțeleagă și populația, nu? S-a întâmplat ce s-a întâmplat situația politică. Eu personal îi felicit pe cei care au câștigat. Trebuie să fie într-o luptă învins și învingător. Asta este. Care e problema? Mergem mai departe. Consiliul Local se va schimba, adică se va fi
nou Consiliu Local va fi întrunit când se va expira mandatul la actualul Consiliu Local. Scurt. Dacă cineva dorește să-l schimbe înainte, să-ți propună referendum, trebuie să obțină 25% din voturi din fiecare localitate. Și schimbați-o în Consiliu Local dacă nu-l convine. Care problemă? Nici o problemă. Nu, dar a zis așa că tot era o discuție, a zis să înțelege fiecare, să nu ne mai certăm să ne cramponăm pentru situația politică existentă în acest moment. N-are sens. Noi trebuie să luptăm pentru altceva. Da. Trebuie să luptăm pentru pomul nostru, facem pentru noi, pentru pomul, nu pentru... De data de 17 iunie este hramul la Caracol în sat. Vă invităm la hram pe toți. Dar m-a să privind un plănar sau dați ceva. Dacă nu dați conform ceva, tradiție, să lasă-mi să termin ideea. Conform tradiției, la noi să mergem la biserică dimineața la rujbă, după care toți oaspeții, invitații, oaspeții sunt invitați acasă. La casa mea. Adică invitații sunt... tratați mai special. Sunt chemați acasă la... Eu vă aștept pe toți. De exemplu, la mine, case mare, cred că peste toți, începând de la... Îmi spunea din dreptatul Jean Constantin, când era la mare. Da, aveți ce mâncat, dormiți la mine, îi place, că avem loc. Mulțumim frumos! Da, păi, da. Încercăm să... Da.